supărat, Dumnezeu meu. Și mai iartă-mă odată, Doamne. Și mai iartă-mă odată. Și mai dăm putere. Dăm putere, că știi că am nevoie de ea. Dacă n-am nevoie de ea, nu mi-o da. Dar dacă am nevoie, dă-mi-o, Doamne. Puterea ta să o dau oamenilor și copiilor mei și inimii mele. Dăm putere, Doamne. Dăm putere, Doamne, să ții lumea unde trebuie. Să ții lumea cu adevărul. Asta. Da?